Daria este prezentă, nu se poate să nu... Aș vrea, Daria, să definitivăm. De ce e supărată? Nu, ești vesel acum că n-am auzit că e o problemă. Aș vrea să definitivăm ideea aceea care am făcut-o la problema cu vilele acelea și cum acum se poartă vile și cu 11 camere și cu mai multe. Hai să ne gândim așa. Deci e un complex cu vile de 11 camere. 11 camere. Și cu 6 camere. Și 6 camere. Deci 11 și 6 camere. În total, 17 vile. De 17 vile care au fie 11 camere, fie 6 camere. Participați și voi, că problema e frumoasă, dar și vreau să fie definitivată ideea. Da? În total, numărul camerilor, deci numărul camerilor în total, hai să vedem noi cât ar fi. Așa. 135. 135 camere. Câte sunt de 11 și câte sunt de 6? Câte probleme putem formula? Câte probleme putem formula? Așa. Da, pentru problema asta am dat 135 de camere. Să vedem, putem găsi soluția. Da, 135. Păi să luăm întâi numărul. Facem 17 ori 11. 17 ori 11, ca să vezi numărul maxim de camere. Și ar fi... Deci, 17 ori 11, 17, 17, 7, 8 și 1. 187 de camere maxim putem să dăm. Și minim 17 ori 6. Și 17 ori 6. 6, 7, 4, 2. Da, 90. Cât face? 102. 102. Deci numărul camerilor trebuie să fie un număr cuprins între 102, de la 102 începând, și până la 187. Întrebarea este, am dat eu bine 135? Facem 187 minus 102 plus 1. Ca să aflăm 187 minus 102 plus 1, ca să vezi câte probleme poți formula. Câte probleme putem formula și apoi... Hai să facem, să vedem câte. Deci bine, 187 minus 102 face câte? 85. 85 plus 1, 86 de probleme putem formula. 85 plus 1 egal 86 de probleme. Care le putem formula. Sigur așa? Nu știu. Da. Trebuie să împărțim întâi? Normal, la cât? La 5. Nu. 85 trebuie să împărțim întâi la 5, după aceea să facem plus 1. Da. Că diferența între 11 camere și 6 camere e de 5 camere. Esențial este. Așa, am uitat de asta. Este o bază conii, da. Așa este o bază conii. Deci, începem cu 102, apoi următorul număr. 107. 107, pe diferență. Deci 107, apoi. Apoi 112. 112 și așa mai departe, da? Da, până la 180. Deci ia să vedem 135 ăsta, domnule. Ia să vedem 135 se încadrează într-unul din numele acestea. Nu cumva am dat eu un număr prost? 117. Păi... 122. Păi a dat cam prost, domnul profesor. Se pare că am dat prost, de special. 132 trebuia să dați. Păi... Ia să vedem. Că era... 112 ar veni pe urmă cât? 117. 117. 122. Deci la 102 trebuie să mă duc un multiplu de 5. Corect. Da? Da. Un multiplu de 5. Deci, practic, ca să formez o problemă corectă, la 102 plus un multiplu de 5, 5 ori 6, ori 6 poftim, face 30. Și cu 2, 32. 132 de camere. Nu cu 135. Imposibil. Deci nu dăm un numărul de camere la întâmplare. Corect. Ci este vorba de faptul că
la numărul minim, 102, adăugăm, da? Adăugăm un multiplu de 5 și numai acela se face serviciu. Pentru că, că acum când ne întoarcem înapoi, ce facem? 132, scădem 102, ne dă 30 și 30 îl împărțim la 5 ca să vedem numărul de camere. Nici de pe asta 6 nu știa să facă 7-le. Nici vorba. Nici vorba și nici măcar nu sunt atenți. Nu sunt atenți, că nu-i problem pentru ei. Sunt în vacanță, da. Miruna, nici 7 stele nu-i pentru ei, când e casa 4 nu-i pentru ei. Da. Deci eu am insistat pe problema asta. Această problemă are o frumusețe aparte a ei. Iată că esențial este să vedem de unde plecăm, numărul minim, unde ajungem și să vedem care e numărul, care e diferența de camere, 5 camere între ele. Da, să nu facem greșeala noi. Așa. Da, da, are atâtea probleme, a făcut domnul profesor din astea că trebuia să mergeți toți, știi cum, să visați, așa. Deci, Daria, este important că după problema asta pe care desfacem de vreo lună de zile, ea are câteva dichisuri. Adică, în momentul în care fixez de câte camere sunt și de camere așa, problema este diferența de camere, numărul minim și numărul maxim, și cum adăugăm, ca să picăm într-o problemă corectă, multiplu de diferența de camere la 11 la 6. De 5. Pentru că invers, punând-o, scădem din 132 pe 102, ca și cum ar fi fost toate de câte... Împărțim la 5. Da? Trebuie să dea multiplu de 5, pe scurt, da? Să dea multiplu de 5. Că dacă nu-ți dă, nu am făcut nimic. Da. Da. Deci, aș vrea pe perioada asta, ca să faci dovada că ai înțeles bine problema, să iei tu, la întâmplare, vile cu 17 camere, cu 15, așa? Și să gândești probleme, să propui problema în varianta care am pus-o eu acum. Da. Și să scoați, dacă ai înțeles bine momentele importante ale acestei probleme, ai și posibilitatea să compui probleme și ai și posibilitatea să înțelegi încă o dată două sau trei momente esențiale. Da? Numărul minim, numărul maxim și numărul de probleme. Numărul de probleme și nu dai la întâmplare numerele acele de camere, pentru că... Poți să compui tu două, trei probleme și știi să iei și numărul de camere. Nu cum am greșit domnul profesor aici, intenționat. Deci eu puteam să fac asta. Intenționat păi bine, ce s-a pus intenționat tot am putea să iau, fac calculul așa, dar am lăsat la întâmplare să vedem, se poate cu problema la întâmplare, nu se poate. Da, am o falsă ipoteză. Da, o falsă problemă. Asta neavând soluție, pentru că ar însemna că vilele acelea au nu știu câte camere și jumătăți de camere și sfert de camere și mai departe. Deci, pe o simplă problemă care ascunde ce? Metoda falsă ipoteze. Deci, metoda falsă ipoteze în sensul că presupunem că ar fi toate camerele de un tip și atunci rămân camere în plus, dar camerele care rămân în plus nu trebuie să fie decât multipli de diferență. Corect. Da? Diferența dintre camerele aceea și celălalt. Ca să problema să meargă bine. Altfel, nu merge. Și ca să nu rămână greșit pe cameră, domnul profesor, aveți 85, da. Să-l împărțim întâi la 5 și pe aceea să facem plus 1. 85, deci, 85. La 5, aș... Să-l împărțim întâi la 5. Dar acest lucru 85, am zis pentru câte camere aici. Acolo am făcut diferența între maxim și minim. Da, dar aici nu-i bine. Nu-i bine că diferența asta dintre 187 și 102. Care e maxim și 102 care e minim. Deci împărțim la 5. Și 5 împărțim la 5. Și 17. 17 plus 1, 18 probleme. 17 plus 1 egal 18 probleme. Nu 86. Da. Am greșit. 18 probleme, doar atâta se poate face. Începem cu 102 și sfârșim cu 187, ultima problemă. Corect. Ne oprim aici. Vacanțe plăcute, vă doresc. Mulțumim la fel. Ne vedem în clasa 7-a, în septembrie. Da, în ce clasă să fim? La clasa a 4-a. A 7-a, a 6-a. Deci clasa a 4-a, să facem o grupă și să prindem și pe ea să ne putem lucra. Da, am lăsat-o prea. Are nevoie, încă este perioada, că trebuie să-și formeze un stil de a gândi. Vacanțe plăcute, la revedere. La revedere.